Hei, salut pofticioșilor, bine ați revenit pe Cub! După cum știți, ca inginer, pe lângă puținele cuvinte din vocabular, care în mare parte ies în jurături, noi inginerii stăm foarte bine la orientarea în spațiu, dar și la geometrie. Azi mi-am dat în petic și am strâns gutuile. Și deși orientarea cercului vicios a fost să fac gutuiată, nu gătuiată, da? Am zis să fac ceva mai puțin cu dureri de cap după. Sub semnul piramidei și al formelor geometrice pe care nu le stăpânesc, am decis să tremur ca o stație seismică. Sincer, am avut plângeri de la vecini că au căzut toate gutuile, dar eu nu am nicio vină. Gutuile mele au rămas la locul lor. Nici nu avea cum, că la orele de seismică chiar am învățat. Noroc că a fost test grilă. Am să vă dezvălui cum fac eu suc de gutui natural, fără zahăr și fără conservanți. Una bucată litru de apă, adică o cană, se toarnă în vasul prin care poți admira. Apoi am să storc până îmi simt gura plină, o jumătate de lămâie. Storc așa cum a învățat Gordon, să rețin sâmburii de la lămâie. Ați văzut sabotorul? Le-a dat drumul. Ăsta îmi face în ciudă de pe acum. Apoi am ales cea mai reprezentativă gutuie pe care am găsit-o. Îmi imaginez cam pe unde ar fi cotorul și tai pe lângă el. Trebuie să menționez că gutuile se curăță de perișorul de pe ele și se spală bine. Dacă nu zic, cineva sigur o să zică. Unde e cazul, se intervine pentru a înlătura sâmburii. Apoi bucățile de gutui am să le tai în felii sau bucăți mai mici și le dau drumul în apa cu lămâie. Apa cu lămâie va împiedica oxidarea gutuilor și pentru că am deprocesat nici mai mult, nici mai puțin de 20 de kg de gutui, chiar am nevoie de un pic de ajutor din partea ei. Pofticioșilor, nu intru în detalii despre gutui, dar vă pot spune că gutuile au peste 100 de beneficii în ce privește sănătatea și în perioada rece chiar pot duce în spate sistemul imunitar, atât de încercat în această perioadă. Modul în care am ales să fac acest suc este unul cât se poate de simplu și natural. Dacă nu mă crezi, uită-te puțin la imaginile astea. Nu e așa că e simpatică? Trec acum la treburi serioase. Dacă nu fac asta, s-ar putea să nu mai apucați să vedeți aia. Mă rog, ați văzut-o deja. Am aici un storcător de fructe tare simpatic. E cu stoarcere la rece și e genial. Stoarcerea la rece are un mare avantaj. Stoarcerea fiind lentă, fructele nu apucă să se încălzească și să se oxideze, ceea ce le va ține cât mai aproape de starea lor naturală. În felul acesta se păstrează aromă, gust, tot tacâmul. Ăsta e momentul în care îmi e pusă răbdarea la încercare. Doar mă știți, fac eforturi supraomenești pentru treburile repetitive, iar frumoasa mea soție se strică de râs când trebuie să fac câte o recomandare de-a ei. Femeile astea tot timpul au fost istețe, iar noi tot timpul niște isteți, când ne-am luat, Doamne, istețe. Așa că, cu toată viteza înainte zic, să bat recorduri la gutui date prin storcătorul de fructe. De-aia tata, taicăsu și tata lui taicăsu, adică străbunicul, nu aveau răbdare cu storsul. Ei le băgau la piuă, le pisau bine și la rachiu cu ele. De ieșea ceea ce azi se vinde cu mii de euro, dacă te cheamă Zete, evident. Eu însă rămân la ale mele și storc și iar storc până când și aparatul strigă după o gură de aer. Cred că am făcut în jur de 10 kg și m-am oprit. Am zis să-i las jumătății mele ceva de făcut. Am păcălit-o că am de filmat mult și văd că a ținut. Eu mă întorc la ale mele și bag de seamă că sucul se consideră deja de viță nobilă, căci s-a separat foarte frumos. Am să spumuiesc prima dată așa grosier, restul va ieși la suprafață cât timp va sta pe foc. Acum treaba serioasă. Am să setez termometrul pentru 72 de grade. Vreau să aduc sucul la temperatura asta și aici mă și opresc. De ce procedez așa? Bacteriile mor la peste 65 de grade, așa că nu are niciun sens să dau un clocot la suc și să stric absolut tot ce încă conține. Pornesc plita, dau la minim și las ușor să ajungă la temperatura setată. În esență îmi rămâne o portiță deschisă de 7 grade, care îmi dau timpul suficient de a conserva acest suc, adică de a-l pune în sticluțele sterilizate. Am mai vorbit de asta și în alte videouri. Pentru mine e metoda perfectă și niciodată nu am pus în conservele pentru iarnă conservant sau exces de sare. Lasă-mi un comentariu cum pui tu pe iarnă diferite conserve și ce metodă de conservare folosești. Cine știe, poate învățăm lucruri noi. Obiectiv atins, 72 de grade prezente. Acum opresc plita și asta e tot. Așa cum am spus mai devreme, voi spumui pentru a doua oară sucul, căci da, tot ce era depus pe fundul vasului, acum s-a ridicat la suprafață, gata de a fi colectat. Și cum era de așteptat, voi pune sucul în sticluțe pentru a avea mereu la îndemână acest minunat suc pe timpul sezonului rece, care, apropo, poate fi folosit ca atare, poate fi folosit ca aromatizant la diferite prăjiturele sau chiar la ceai, pentru aroma specifică de gutui. Ce-i drept, eu l-am surprins pe bunicul cu sucul în țuică, dar asta e altă poveste. Cred că vrea și dânsul partea leului. Și iată-mă, pofticioșilor, și aici am ajuns la momentul degustării. Și după cum puteți vedea, chiar și fără strecurare arată foarte bine. Din 20 de kg de gutui au ieșit aproape 8 litri de suc, să zic, ceea ce e bine.
An bun la gutui. Hai să degust și să vă spun cum e. Nu că nu aș ști, dar așa se cuvine. Ia o gură și da, e ceea ce trebuie. Se simte gustul de gutuie extraordinar. E dulce atât cât trebuie și chiar se simte pe limbă și asprimea specifică gutuilor. Acest suc, aceste fructe își merită pe deplin locul în cămară. Și da, este ceva ce se poate face extrem de simplu. Aș fi tentat să fac și suc de mere, pere și ce mai în sezon, dar asta ar însemna să mă repet cu procesul. Toate se fac la fel. Genul ăsta de pasteurizare e perfectă pentru consumul casnic. Acestea fiind spuse, vă invit pe toți la un pahar de suc. Eu sunt Paul, cel care gătește, filmează, editează și scrie pentru oameni frumoși ca voi. Dacă ți-a plăcut, te invit să-mi dai un like, un share, să comentezi, să te abonezi, căci mă ajută foarte, foarte mult. Apasă și pe clopoțel pentru a fi la curent cu noile rețete, vezi și ce am gătit până acum. Eu servesc în fiecare miercuri episoade noi și nu uita să dai play pe cub.